Dacă luna trecută numărul persoanelor internate cu infecții respiratorii a crescut semnificativ, astfel că secțiile respective, mai ales la copii, erau supraaglomerate, acum valul se pare că a trecut. Acest lucru a determinat conducerea Spitalului Județean de Urgență din Baia Mare să renunțe la limitarea accesului în această unitate. Măsura va fi luată începând de săptămâna viitoare. Începând de săptămâna viitoare, programul de restricții privind vizitele va fi sistat. Pot să spun că la ora actuală în secția pediatrie există un număr de 67 de copii față de 90-100 cât au fost săptămâna trecută. Patologia cea mai frecventă rămâne cea a infecțiilor respiratorii, la care se adaugă bolile diareice. Din fericire, nu s-au constatat infecții cu E. coli. Avem 6 copii internați cu diaree acută. Nu s-au constatat infecții cu E. coli la nivelul spitalului. Dar numărul celor care se prezintă la urgență este totuși în continuă creștere. Ziua de ieri, de exemplu, a adus un număr de 51 de copii la consultații, au fost 6 internări, un copil a fost direcționat spre Spitalul de Boli Infecțioase. Totuși, chiar dacă numărul infecțiilor respiratorii este în scădere, medicii recomandă în continuare respectarea măsurilor de prevenire a acestor îmbolnăviri și limitarea transmiterii bolii printr-o igienă corespunzătoare, evitarea aglomerației și izolarea bolnavilor.